Angelo! Angelo e cel mai tare. Ce-i cu mirosul ăsta desgustător? Nu miros picioarele Elenei. E marți. Asta înseamnă caserola cu varză a mamei. Eu am învățat să ripostez. Când se face o mâncare ce are gust de câine plouat, trebuie doar să dai impresia că o mănânci. Au! Angelo! Nu-i nimic personal, mamă, dar nu-mi place caserola asta cu varză de Bruxelles. Nu lua în seamă gustul, îți face bine. E rețeta străbunicii tale. Într-o zi și Elena le-o va pregăti copiilor ei. După cină o să faci curat. Acum însă mănâncă. O fi de la caserola cu varză de Bruxelles de marțea. Omule, miroși avânturi de capră. Mă simt de parcă asta aș fi mâncat. Terorismul ăsta culinar trebuie să înceteze. Caserola. Am luat-o! Ce-ai luat? Cutia cu rețete a mamei. Planul e simplu. Luăm cartonașul cu rețeta de caserolă și schimbăm ingredientele, să iasă ceva mai bun. Mai întâi ștergem varza de Bruxelles și o înlocuim cu... Ananas. În Hawaii e primul la export. ananas să fie. Ștergem sardine și le înlocuim cu... Fulgi de ciocolată. Îmi place cum gândești. Nu crezi că ciocolata i-ar sări prea mult în ochii mamei? Știai că ciocolata provine din păstăile arborelui de cacao? Oh, ce legătură are asta cu... fulgi de ciocolată. Ce-ar fi să înlocuim ciupercile cu biscuiți? Și am terminat. Wow! Asta va fi o caserolă uimitoare. Noi avem pentru azi tofu cu varză de Bruxelles. Amice, poți să rămân la cină? Desigur. Ei bine, e plăcut să vezi că lumea îți apreciază caserola. Mai ales tu, Angelo. Oh, e caserola obișnuită. E delicioasă, doamnă. Vino-mi de hag. Oh, dar varza de Bruxelles e una din cele mai bune surse de vitamina C. Ce s-a întâmplat cu ingredientele bune? Mamă, parcă are un alt gust. Ai folosit ingredientele din rețetă? Angelo, fac rețeta asta de atât de mult timp încât știu rețeta pe de rost. Se pregătește să facă înfricoșătoarea caserolă. E timpul pentru faza a doua. Părinții sunt întotdeauna ocupați. Azi am ora de yoga. Unde mi-o fi cheile de la mașină? Nu simțiți miros de ars? Unde-i Peter? Oh, creierul meu era, dar acum nu-mi permit să iau foc. Nu pot să porți aia. Bine că mi-am amintit, trebuie să merg la cumpărături. De asta le place părinților să fie ajutați de copii la gătit. Bună, mamă! Wow, arăți obosită, copleșită de treburi. Așa este. Ar trebui să vă relaxați puțin. Dar trebuie să... Nu vă faceți griji. Angelo și cu mine vă putem ajuta la caserolă. Serios? Nu-ți stă în fire, Angelo. Manierele Lolei încep să se prindă și de mine, mamă. Bine, e plăcut să-mi odihnesc picioarele. Începeți prin a aduce sparanghelul. Bine, ăsta e sparanghelul. Înlocuitor? Fâșii de mere verzi. Lola, vezi? La manierele astea mă refeream. Mamă, ce să mai punem? O cană de ciuperci. Înlocuitoare pentru ciuperci? Bezele. Aproape perfecte. Trebuie să le facem sub formă de ciuperci. Da! Ai grijă să le speli. Am vrut puțină apă. A fost cât pe ce. Acum o cană de orz, 500 de grame de varză de Bruxelles și 2 conserve de sardine. Bine, avem dropsuri de gumă verde în loc de varză și popcorn în loc de orz. Va fi grozav atunci când va sări în cuptor. Grozav! Ce punem în loc de sardine?
Jeleuri în formă de pește. Dar cum să le facem să semene cu sardinele? Colorant alimentar argintiu, frumos, delicios și comestibil. Iată caserola! E specială, a fost făcută de Angelo și de Lola. Ui! Bună! Scumpo, nu e rău deloc pentru bătrâna ta caserolă. Bună încercare, Angelo! Bunica ar fi atât de dezamăgită dacă ar ști că nu ai respectat vechea rețetă de familie. Caserola de familie a existat... Tocmai mi-a dat o idee grozavă. Pentru a-ți determina părinții să facă ceva, trebuie să-i faci pe părinții lor să le zică ce să facă. Iată piramida de putere a familiei. Animale de companie, copii, părinți, iar în vârf, bunici. Ei dețin adevărata putere. Faza a treia, să o implor pe bunica să o schimbe. Te iubesc, bunico! Faci cea mai bună mâncare din lume! Oh, mulțumesc! Mâncăm caserola ta cu varză de Bruxelles în fiecare marți. E o tradiție. Cumpule, nu mi-au plăcut niciodată lăturile alea. Au gust de bânturi de capră. Serios? Serios! E timpul pentru o nouă tradiție, Marțea. Wow! Paste, brânză! Carne de pui, ardei gras. Deci, ce părere aveți de noua tradiție a caserolei de marți seara? E drăguț! Arăt minunat cu asta! Hei, opriți-vă! Lasă-ne în pace! Nu mai pune gura! E mătase naturală! Nu m-a prins! Aveți grijă! Ce faceți voi aici? Oh, nu! Și 3, 2, 1... Drăguț, pufoși, aderați și răsfățați. Vă iubim, ne iubiți, suntem animale din ferma răsfățată. Mulțumesc, ferma răsfățată! Da, în sfârșit e ora 3. Singurul lucru care îi liniștește după școală pe fratele meu și pe Cooper e ferma răsfățată. Ursulețul și dulceața. Te prind eu, da, o să te prind! O să te prind! Amice, ai grijă la... Până la urmă! Niciodată, capitan Dulcegării! Îmi trebuie, e sursa de putere a universului. Atunci voi controla eu universul cu o singură gustare! Și 3, 2, 1... Luptătorii grădinari. Cum adică? Două grădini, un singur câștigător. Haide, roșie, grân! E canalul greșit. Ai dreptate, canal greșit. Mă temeam că emisiunea s-a anulat. Ferma răsfățată a fost anulată din cauza numărului redus de spectatori. Cum adică? Anulat? Puțini spectatori? De fapt, erau doar 2. Supărarea băieților a ținut 40 de zile și 40 de nopți. Hei, stop! Wow! Stați! Ce e în neregulă cu băieții ăștia? Ce se întâmplă? Nu știu ce vreți să faceți. Vă vine să credeți? De-abia aștept să ajung la școală. E singurul loc liniștit departe de energici Peter și Cooper. Totul a mers prea departe. Maneti, calmează-te! Despre ce vorbești acolo? Unde? Trebuie să readucem emisiunea pe post. Fratele meu s-a țăcănit. Și Peter la fel! Am auzit. Eu și Maneti cădem rar de acord. Dar acum are dreptate. Convoc această întâlnire de familie și Maneti să discutăm. Bine, suntem toți de acord că nu există liniște fără ferma răsfățată. Aprob acest lucru! Fără fermă nu se poate. Absolut! Cu siguranță! Să-i facem pe Peter și pe Cooper să uite de ferma răsfățată și să le arătăm orice altceva. Mă, ce? Ce se întâmplă? Operațiunea schimbarea preferințelor funcționează dacă vom coopera. Da, cu siguranță, contați pe mine! Orice ar fi! Mai întâi, poate găsim o altă emisiune să le placă.
Hei, mititeilor, să vedem ce alte emisiuni sunt. Vreți? Bla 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 bla. Telebulele! Nu, nu îmi plac, nu au porci răsfățați. Asta e bună! Emisiunea banală a trenului vorbăreț. Vreau animale drăguțe de la fermă. Eu vreau să-l ating pe burtică. Bine atunci! Amicii constructori mariachi! No, gracias. Eu quiero ferma răsfățată. Nu funcționează cu alte emisiuni, poate doar cu alte activități. Ah, nu e amuzant, băieți? Ne luăm gândul de la toate lucrurile. Simțim vântul pe față. Norul ăla arată ca vaca pupăcioasă. Iar ăla seamănă cu oaia iubăreață. Vreau ferma. Și eu. Eu vreau singura mea oră de liniște. Cumpărăturile mă ajută mereu să nu mai fiu tristă. Ferma răsfățată! Pentru că s-a anulat emisiunea, cumpărați una, primiți două gratis. Nu le amintiți. O, cumpăr, uite-te la Asta asta. nu-i vală, Ai, asta mama, nu e că de faci ferma asta acolo la tine? răsfățată. Mi-ar plăcea foarte tare. Aveți încredere! Vechea artă karate vă va ajuta să uitați de ferma răsfățată. Haia! Mergem la karate, da! Apoi îl căutăm pe tipul care a anulat emisiunea. Apoi, într-o seară, când mergeți spre mașină, îi speriem. Să sărim peste asta. Vedeți, amici? Toată familia e obosită. Nimeni nu poate face nimic. Micuții Peter și Cooper. Suntem drăguți, suntem pufoși, suntem adorați și răsfățați. Vă iubim, ne iubiți, suntem animale răsfățate din fermă. Trist. Cum? E un cântec bun. Mi-aș dori să aducem serialul înapoi. Stai! De ce nu? S-a mai făcut înainte, nu? Da, amice, cum se numea serialul ăla care nu s-a anulat anul trecut? Avocații spațiali! Obiectez de onorată instanță! Da! Îmi aduc aminte serialul. Trist. Și a revenit pe post după ce fanii au făcut plângere. Următoarea strategie, să readucem ferma răsfățată. Dragă Canal TV, vrem înapoi ferma răsfățată. Cu dragoste, Peter. Dragă rețea, uitați o poză cu mine răzvrătindu-mă. Hei, Angelo, fii atent! Avem deja peste 4.000 de semnături! Super! Da, doamnă. Veți fi o eroină pentru nepot. Scrieți-i tipului de la firma de cablu. Da, așa e. Și îl sunăm pe prefect. Fanii fermei răsfățate se unesc. Bună ziua, domnule sau doamnă. Amice, nu poți semna petiția fermei răsfățate de 100 de ori. Cine va afla? Ofuleț pufos? Kerf? Flergenstein? Acestea nu sunt nume reale! Ar putea fi. Planul va funcționa, sigur. Simt eu asta. Asta e de la televiziune, prieteni. Mulțumim pentru interesul acordat, bla bla bla, cuvinte. Conform cercetării noastre, animalele sunt de modă veche. Ce înseamnă asta? O, scumpule, nu va mai fi ferma răsfățată. Dar scrie aici că vor să facă un nou serial pentru copii. Trebuie să creăm un serial propriu, ceva pe placul lui Cooper și Peter, iar apoi le vom spune despre el. Sigur, sună minunat, Angelo. I-am invitat pe cei mai talentați oameni din vecinătate să-și dezvăluie ideile despre serial cele mai importante audiențe. Singurei audiențe. Nu-mi place. Următorul. Bine, serialul se numește Sparge lucruri. Și cam atât. Spargem lucruri. Îmi place. Cine vor fi personajele? Îmbrățișează lucruri? Sunt răsfățați? Următorul! Poftim. În regulă, serialul are loc într-o fermă cu animale pufoase și drăguțe și drăgăstoase, precum o vacă. Nu, și o rață. Și... Amice, asta e exact ca ferma răsfățată, pe care încercăm să o înlocuim. Următoarea. Se numește Gândați la modă și are niște insecte foarte la modă care... Următorul! Oh, asta o să vă placă! Serialul meu se numește, pregătiți-vă, Tata! Da, cu semnul exclamării, poate cu scris oblic și poate că personajul Tata, bazat pe mine, va fi spion. Un spion chipeș și... da, el e și un robot și... un ninja, da! Și se poate transforma într-un rechin. Bine, mersi! Dar sunt tatăl tău! Scuze, tată, dar dacă vrei un prieten în afaceri, ia-ți un câine. Următorul! După ce am analizat ce la modă, am creat un serial TV.
Deci, e un serial banal despre mine făcând nimic. Am menționat că mi-e slasăre din urechi. Următorul! Hai, ieșit! Hai, avem nevoie de ceva interesant, oameni! Să respectăm programul! Niciunul din aiuriții ăștia nu are nimic interesant! Da, aveam idei mai bune azi dimineață la baie. De ce nu ne facem propriul serial? Ar fi amuzant. Știu! Ce zici de un serial cu un urs care prinde un pește cu dinții? Da, iar prietenul lui cel mai bun e o delicioasă cadea dulce. Și-l vom numi Ursulețul Și Dulceața. Da, hai să facem asta. Un urs și o cadea? Asta nu are niciun sens. Serialele pentru copii nu au sens. Hei, dacă lor le place, îmi place și mie. Un mic sfat, copiilor le plac lucrurile drăguțe mult mai mult decât să rupă lucrurile. Bine, poate fi drăguț, dar îmi place partea cu peștele între dinți. Wow! O acadea și un urs. Deja îi poți vedea. Ești singurul care poate. Să mergem, ursuleț. Urmează-mă pădurea gumițelor. Bine, stau lângă tine. Oh, acum suntem lipiți. Mi-e foame. Așteaptă. Trebuie să iau peștele între dinți. Ce credeți? Nu ne pasă ce credeți. Vrei să trimiteți asta la canalul TV? Lăsați canalul. Nu se pricep. Da, și chiar vrem ca oamenii să-l vadă. Chiar acum, peste tot în lume. Cher poate să-l pună pe internet. Îmi place cum gândești, Angelo. A trecut o săptămână și deja aveți 2 milioane de vizualizări. Nu pot să cred. Toți copiii din lume îl iubesc. E minunat. Oh, uite-te! Suntem celebri în Germania. Cineva a scris: iubesc modul în care combină animalele drăguțe cu forța grafică brută. Să ne apucăm să muncim pentru serial. Da, am multe idei. Cred că Peter și Cooper au învățat că voi sunteți singurii care pot să facă serialul așa cum îl vreți. Și ursulețul o să prindă pești și apoi o să fie poate de asta unii oameni aleg să devină artiști. Ursul nu poate mânca cadeaua. Demisionez. Nu pot lucra cu acest om. Dar colaborarea, ei bine, e o cu totul altă poveste. Dacă nimeni nu curăță lădița lui Joe, mama... Nu-mi place cum sună asta. De azi înainte faceți curat în lădiță pe rând. Hei, dar tu și mama de ce nu v-ați trecut pe listă? De ce aș face eu una ca asta? Eu și mama ta am decis să ținem pisica doar dacă aveți voi grijă de ea. Dar Elena e cea mai mare, ea trebuie să înceapă. Regret, Angelo, tu ești primul pe listă. Dar vom face cu schimbul în fiecare săptămână. Ce oribil! Nici nu mă gândesc să curăț lădița. Nici acum, nici altădată. Lădița pisicii. Așa, scumpo, fă-ți nevoile aici. Oh, prima strategie. Învăț pisica unde să meargă și problema cu lădița este rezolvată. Am găsit olița lui Peter în pod. Nu că mi-ar păsa, dar totuși ce faci? Îl învăț pe Joe mama să meargă la baie singurel. Ți-a spus cineva vreodată că ești ciudat? Sincer să fiu, da. Să încep cu cei cu A? Nu e nevoie, te cred. Auzi? Sper că nu te superi dacă stau să privesc pisicatastrofa asta. Când dresezi un animal, trebuie să fii sensibil, dar ferm. Vezi să nu uite să tragă apa sau să folosească hârtie. Dacă pisica unei bătrânici poate asta, și Joe mama poate. Pisicile sunt ca frații mai mici. Preferă să învețe jucându-se. Joe mama! Pis, pis, pis! Pis! Oh. Nu-i nimic. Trecem acum la următoarea lecție.
Urcă-te pe capac. Așa. Joe, mama, nu te mai uita la tine în oglindă. Parcă ai fi Elena. Nu, stai! Nu hârtia! Joe, mama, încetează! Joe, mama, stai! Joe, mama! Oh! Pentru Dumnezeu, ce-i cu gălăgia asta? Îl învăț pe Joe, mama, să meargă singur la baie. Ingenios, puștiule, vrei să scapi de corvoada cu lădița. Dar nu implica și pe mama ta. Nu e bine. Avem un cod roșu aici. Într-o astfel de situație, un singur lucru o poate calma pe mama. Dragul de tine, pisoi, drăgălaș, totul e bine, totul e bine. Pisicile și frații mai mici se aseamănă mult și deși toți fac harababură, totuși înduioșează inima oricărei mame. E rândul tău să cureți lădița, nu, Angelo? Nu-ți face griji, mamă, eu am totul sub control. Până la cină se rezolvă. Sper să fie cum spui tu, dacă nu vei curăța lădița tot anul. Asta este o urgență. Și urgența înseamnă că trebuie să chem specialiști. Sherwood, Lola! Strategia a doua. Aparatul de curățat 3000. Peter, frățioare, n-ai vrea tu cumva să pedalezi câteva ore ca să o facem pe mama fericită? Ba da! Super! Păi nu trebuie decât să-mi dai puțin bicicleta ta. Bine! Semnează aici și aici. Scrie inițial aici, semnează aici, perfect! Până lucrează băieții, hai să citim o poveste. Ne vom distra. Nu-ți face griji, totul va fi bine. Ce fac cu bicicleta mea? E în ordine, nu va durea nimic. Spatulă. Spatulă. Lingură mare. Lingură mare. Greblă de plastic. Greblă de plastic. Rânghie. Rânghie. Am terminat. Ta-da! Aparatul de curățat 3000. Deci, dacă nu vreți să curățați lădița, aveți nevoie doar de imaginație și de un frățior care să pedaleze. Ne-am terminat treaba aici. Uită-te și tu! E mizerie peste tot! Ce de mizerie! Chiar și pe pantofi! Da, aveam dreptate. Pisicile și frații mai mici se aseamănă. Nu sunt interesați de o invenție grozavă mai mult de 5 minute. Să crezi? Bine punctat, amice. Bine punctat? A avut noroc? Piticanie. Noroc? Sherwood și cu mine vă putem bate la basket la orice oră. Oh, fii serios, amice. Ce nasol. Precis, Angelo. Vreți să jucați cu noi? S-a făcut. Se pare că băieții ăștia trebuie învățați minte, nu credeți? Angelo, spune-mi, ce faci? Ai stau la detenție. Ce zici de Lola? Ar putea să-mi țină locul. Bine, treci pe la mine prin clasă și îl chem eu afară. Da, are un tricou marca Etnies și e foarte drăguț. O, Doamne, ce distractiv! Nu-ți face griji în legătură cu orele de detenție. Te aduc eu la meci. O, nu, frate, nu-mi place cum sună ce spui.
Detenția. Conform calculelor mele, cei care fug de la orele de detenție au șanse de reușită de mai puțin de 4%. Îmi place rezultatul. Băieți, meciul începe în 15 minute. Prima fază, partea ușoară, intrarea. Voi fi afară, corectez teste. Dacă aud un sunet, vă țin aici toată săptămâna. Am o presimțire rea în legătură cu astea. Te scot de aici, trebuie să câștigăm meciul. Fără tine nu voi reuși. Faza a doua. În evadări e nevoie de ajutor din interior. Emaneti, îndepărtează-te încet. Nu-ți face griji. Adevărul e că bătăușii se iau de ceilalți pentru că au niște creiere extrem de mici. Asta îi face foarte ușor de convins. Ce ai zice dacă ți-aș spune că eu te pot scoate de aici? Te-ar interesa asta? Haide, amice, n-ai nimic de pierdut. Vii aici în fiecare zi, nu? Poate că eu n-am nimic de pierdut, dar dacă planul tău dă greș, veți pierde voi niște dinți. Am fost recent la dentist. Faza a treia. Avem nevoie și de ajutor din exterior. Mă ridici, te rog. Mă bucur că cei din clubul de la Harvard nu mă văd acum. Frate, unde-s piticaniile? Știam eu că e numai gura de Angelo. Ai auzit de meciul ăla de basket? Oh! Ce s-a auzit? A intrat un porumbel pe geam. Foarte ciudat. A fost cât pe ce. Super! Evadare! O diversiune scurtă? Gata, știu! Nu ar fi mai ușor să săpăm un tunel sau... Stai așa, prietene. Problema e că școala noastră e construită pe o carieră de calcar veche de 80 de ani. Soluția cea mai eficientă pentru a sparge piatra ar fi dinamita. Da, super! Mai bine alegem o cale directă. De data asta. Mă duc în birou, am primit un telefon. Nu cumva să vă mișcați de aici. Am ochi și la spate și urechi cu care aud totul. ONG la telefon. Cu cine vorbesc? Sunt, mama lui Sherwood. Voiam doar să vă mulțumesc că îl supravegheați pe băiatul meu astăzi. Acum e momentul. Lola îl va ține ocupat cel puțin 30 de secunde. Am uitat să țin seama de timpul de gândire necesar unui bătăuș. Sunteți foarte amabilă, vă mulțumesc, doamnă Forrest. Dar acum trebuie să mă întorc. Serios? Înapoi în clasă? Nu închide. Voiam ceva de spus. Maneti, hai să mergem! Acum ori niciodată! Vorbesc serios, eu vă mulțumesc. Ți-am spus eu că am o presimțire rea. Ura! Ura! Dulce libertate! Ia un încet, uriașule, cu mâna aia arunc la coș. Hai, pase! Haideți! Haideți! Așa! Haide! Oh, nu! Tu arunci, piticanie! Bună aruncare, dar a fost prea târziu. Asta e aruncarea decisivă. Hai, băieți! Așa! Bravo!
Hai, băieți! Lansează mingea! Lansează! Așteptați! Așteptați! Așa! Vezi, Sherwood, ți-am spus că se rezolvă toate. Băieți! Oh. S-ar putea totuși să fi uitat de un mic amănunt. Ce amuzant! Trebuie să vă luați picioarele la spinare, Angelo. Noua tiroliană e grozavă! O să vă zvârle la distanță. Trăiesc să fiu azvârlit. Lola, eu și Cher am pornit la drum. Dar n-avem cum să ajungem acolo. Nu avem cum, încă. Fiți atenți la mine. Nimeni nu ne va putea opri să ajungem la tiroliana aia. Cum să te dai pe tiroliană? Nu, n-am de gând să vă duc pe tine și pe amicul tău în parcul de aventuri. Sunt ocupată cu... nimic, așa că dispăreți de aici. Prima strategie. Un mijloc de transport. Ha? Dar ăsta e numărul meu de mobil. Cine ești și cum de e la tine mobilul meu? Bună ziua! Vă sunt din parcul de aventuri. V-am găsit telefonul aici, doamnă. Veniți să vi luați, vă rugăm. Nu uitați de fratele domniei tale și... Abia aștept! Peter, să mergem. Trebuie să fie un birou de obiecte pierdute pe aici. Wow! Ce rapizi ați fost! Ne vedem pe cealaltă parte! Stai puțin, prichindel, să vedem dacă ai înălțimea. Regret, piticot, salteaua gonflabilă e bună pentru tine. Ui, sunt avion! N-am ajuns atât de departe încât să-l ascult pe domnul mușchi dorsal de aici. Unde ați fost? Ați dat înapoi? Nu întocmai, Lola. Sherwood nu se poate da dacă nu crește 2 centimetri azi. Nu e posibil. Sau poate. Strategia a doua. O creștere rapidă. Îți vine să crezi? Telefonul era în buzunar. Sunt foarte aeriană. Te înțeleg perfect. Și eu uit mereu. De pildă... ce spuneam? Nu sunt prea sigur de asta, Angelo. Soarta le surâde celor îndrăzneți, Cher. Și celor înalți. Știai că-mi lucrezi mușchii o oră pe zi? Frumos. Ce-i cu chestiile alea din picioarele tale? Nimic. Că tot veni vorba de ăștia mici, să văd ce face Peter. Pe curând, piticanie. Ne mai vedem, Hunter? Zău așa, Angelo, las o baltă. Mai sunt o grămadă de chestii amuzante aici. Nu azi, amice. Strategia a treia. O diversiune. Ne întâlnim sus în 5 minute. Bine, presupun. Nu trebuie decât să mă infiltrez acolo. Chiar ar putea să meargă. Genunchiere am. Cotiere am. Frânghie am. Înghețată cu topping de bomboane avem. Să mergem! Hei! Scârbos! Cineva a făcut pipi pe salteaua gonflabilă! Înghețata e cea mai bună mită când vrei ca frățiorii să spună ce vrei și când vrei. Atenție, Hunter! Avem nevoie de tine să cureți urgent salteaua gonflabilă. Nu trebuie să urli, frate, vin imediat.
Ești gata? Ce mai aștepți? La o parte, liliputanule! Zăbovești prea mult! Hei, să mă coboare cineva de pe chestia asta! Ajutor! De asta avem nevoie acum, de ajutor. Aha, supraveghetorii sunt preocupați cel mai mult și mai mult de impresionarea fetelor. Strategia a patra, fă un târg. Știi, Hunter, dacă chiar ești interesat de sora mea, Elena, aș putea să-ți dau din interior 2 ponturi sigure. N-am nevoie de ajutor, amice. Oh, nu o cunoști atât de bine cum o cunosc eu. Hunter, să vorbim ca de la bărbat la bărbat. Tu îi dai voie amicului meu Sherwood să se dea pe tiroliană, iar eu îți divulg un secret mare despre Elena. Regulamentul nu se poate. Te-am auzit, amice, nu-ți face griji și mie îmi place să respect regulile. Hei, Sher, nu-i așa că sora mea flirta cu tipul de la rampa de skateboard? O, da, prietene, în stil mare. Bate-n palma, să nu afle nimeni că l-am lăsat. Bine, ciripește. Milkshake cu zmeură. E topită după el. Ha-ha! Grozav! Mersi pentru pont! Piticanie, să nu ciripești! Bine. Lola, mă dau pe tiroliană, chiar dacă nu sunt destul de înalt. Le cerem scuze celor pe care i-a întâlnit Sherwood în coborârea lui. Bună, Elena! Mă bucur că te-am prins înainte de a pleca. Ți-am adus ceva. Dumnezeule, ce dulce ești! Crezi că o să mai putem ieși împreună? Să-ți dau numărul meu de mobil. Cum? Sunt alergică la zmeură! De atât de mult încât trebuie să facă ceva îndrăzneț, ceva dramatic, ceva eroic. O boală închipuită? Ai înțeles. Presupun că raportul despre o carte nu va fi predat mâine. Nici nu mă gândesc. Eu l-am terminat aseară pe al meu. Priviți! Hopa! O să scapi cu o răceală? Mă gândesc la o combinație de răceală cu dureri de cap și garnitură de gemete. Și crezi că o să meargă? Mă doare capul. Haide, scumpul meu, odihnește-te. Poate ar trebui să rămâi azi acasă. Crezi? Dar e în ordine. Am o întâlnire importantă la galerie, dar o să mă întorc înainte de amiază. Odihnește-te. Sigur, n-aș vrea să lipsesc de la școală. Știu, scumpul meu, dar nu e corect să îmbolnăvești și pe alții. Trebuie să stai în pat și să-ți păstrezi energia. Ne vedem mai târziu. Bine, am exagerat spre final, dar nu m-am putut abține. Ideea e că boala mea închipuită s-a declanșat. Boala închipuită. Când ai o boală închipuită, poți să faci cam orice. În casă. Poți... ai mereu multe de... poți să sar pe pat. Ajutați-mă! Pe cine vreau să păcălesc? Sunt plictisit din cale afară! Sunt singur, la televizor nu-i nimic și nici n-am de gând să citesc. Bolile închipuite sunt nasoale. De ce uit mereu asta? Super! Am ceva de făcut. Alo? Angelo, sunt eu, Sherwood. Ascultă, raportul ieri trebuie acum. Sar peste prea multe cuvinte. Bine, bine. Ieri ne-am încurcat rapoartele. Mă gândesc la o combinație de răceală cu dureri de cap și garnitură de gemete. Raportul tău e la mine, tu îl ai pe al meu. Trebuie să-l predau acum. Da, e la mine. Vrei să ai o boală închipuită mai palpitantă? Primul pont. Ieși din casă. Bine, iată care-i planul. Ai grijă ca fereastra să rămână deschisă și exact la ora 11 lucrarea ta va zbura în clasă asemenea unei păsări care simbolizează pacea. Asemenea cui? Lasă fereastra deschisă. Sigur te simți mai bine. Eu nu mă îmbolnăvesc niciodată. O, da. Boala închipuită se vindecă. Bine, am raportul lui Sherwood, o gustare și am plecat. Și n-am plecat. Ce caută mama acasă la ora asta?
E o idee rea să fii prins complet îmbrăcat când suferi de o boală închipuită. Sunt eu, scumpule, mi-am uitat dosarele. Ne vedem mai târziu. O zi plăcută! Poftim? Trebuie să plec, am întârziat. Să vă dau un alt pont. Ai grijă să nu te vadă nimeni când pleci de acasă. Oh, bătrânul Geezer. Nu mă așteptam să-l văd. Nu e bine. Țineți-vă mingea departe de curtea mea! Stați departe de mașină! Of, Doamne! De ce nu ești la școală? Cine? Eu? O zi specială liberă, domnule. Te-ai prefăcut că ești bolnav? Poftim eu? Dă-mi voie să ghicesc. Te-ai prefăcut bolnav, te-ai plictisit, iar acum cauți ceva palpitant de făcut, nu-i așa? O să mă părâți? S-ar putea. Dar eu... mi-e teamă că trebuie să plec. Cineva are nevoie de mine chiar acum. Elena, o să mă dea garantat de gol. Ai dreptate. Poate dacă mă mai gândesc. E timpul să-mi închei misiunea. Din tema voastră de astăzi știm cu toții că... Stai jos, tinere! Dar fereastra, voiam să... E timpul să zboare. Ce-a fost asta? O pasăre ce simbolizează pacea? Poftim? O pasăre s-a lovit de fereastră. Aici, dați-mi voie să verific. Stai jos, o să mă conving singur. Te pot asigura că nu există nicio pasăre. Oh, bună! Mă bucur să te văd. Bună, ce mai e nou? Angelo e bolnav, nu l-am lăsat la școală azi. Acum chiar m-am dar nu i-am ars. dat voie. Acum ce faci? Eu... Boala închipuită e o scuză clasică și eu am făcut asta în copilărie. Dar o să o dai în bară. Cum să ajung la fereastra aia înainte ca mama să intre în casă? E un băiat bun, dar i-am spus să stea acasă să nu-i îmbolnăvească pe colegi. Boala ta trebuie respectată. Cum aș putea să-ți mulțumesc? Stai departe de mașina mea. Bună, scumpule, cum te simți? Puțin mai bine. Dumnezeule, ai transpirat, febra e mai rea ca înainte. Mâine o să fiu mai bine. Oh, dragule, ești foarte curajos. Știu. Dar și mâine o să rămâi acasă. Oh, nu! Nevoie de o groază de ajutor cu atâta aur greu. Ia comoara! Ia comoara! Merg după ea. Acoperă-mă, Angelo. Fii calmă, Lola, sunt aici. Calmă! La nivelul 17! Niciodată n-am ajuns atât de departe, atât de aproape de cucărul de platină. Uite-l, e în față! Hai de mine! Ce-ai făcut? Stați, haideți să ne calmăm. A fost un accident. Ei bine, cel puțin eu nu am ratat. Poftim? Poate dacă ne-am cere scuze. Bine, nu-mi place. Bine, nici mie nu-mi place de tine. Ajutor, prietenii mei se îndrăgostesc. De ce nu mai lăsat în pace? Am dat de belea. Știți, dacă un băiat și o fată se ceartă într-una, înseamnă că urmează să se îndrăgostească. Da, așa se întâmplă în serialele Elenei. Te
urăsc. Te urăsc. Dar te iubesc. Te iubesc. Oh, sărută-mă pasional. Iar televizoarele nu mint niciodată. Nu mai da vina pe mine, așa faci mereu când apare o problemă. Dacă Lola și Sherwood se vor îndrăgosti, pe mine mă vor ignora. Iar atunci eu cu cine mă joc? Trebuie să-i fac să fie din nou prieteni, repede, dar înainte să se îndrăgostească. Planul A. Îi aduc pe Lola și Sherwood la oaltă, ca și cum n-ar fi nimic. Seara filmelor! Nu știu de ce ai invitat-o și pe ea. Haideți, prieteni, încetați! Trebuie să ne distrăm. 3 prieteni ce se distrează împreună. Hei, nu vreți popcorn? Îl aduc eu. Să vedem cum se descurcă fără mine. O, da? Dublu! Foarte amuzant, conte Sherwood. Din cauza ta e aiurea. Eu am plecat. Canapeaua asta e plină de saliva lui Sherwood. Și eu am plecat. Bine, de fapt nu chiar asta voiam. Cearta lor sporește tensiunea romantică. Planul B. Creează o situație de criză să fie nevoit să coopereze, renodând prietenia. Ești gata, Butterfingers? Îl vei recupera, crede-mă. Ajutor! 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 Oh. 3, 2, 1, acum! Stați! Butterfingers are nevoie de ajutor. Prieteni, vreți să ne ajutați? Oh, puțin spre stânga. Încă puțin. Oh, nu mai mișcați. Haide, micuțule, la stânga! La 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 la, nu te aud. Oh, ce încăpățânat ești! Hei, încetează! Prieteni, ajutor! Prieteni! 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 Cu plăcere! Se pare că Sherwood și Lola nu pot redeveni prieteni ca înainte. Ultima soluție pusă în aplicare este psihologia super triplă inversă. Sau, cum o numesc eu, operațiunea dragoste. E rândul meu cu Angelo. Am primit un mesaj în care spune că vrea să ne întâlnim. Și basta! Eu nu voi pleca de aici. Ei bine, nici eu nu plec nicăieri. Bine ați venit la cafeneaua Mon Amour. Angelo, ce ai de gând să faci? Încerc să vă îndeplinesc dorințele. Dacă vreți romantism, veți primi romantism, da? Mulțumesc, garson! Vă recomand acest excelent vintage. Preferatul doamnelor, cola roșie. Angelo, încetează! Mă enervezi! Da, și pe mine. Da, desigur. Angelo s-a țignit complet. Eu m-am cărat. Nu mă lăsa aici! Mai doriți ceva? Ceva romantic, poate? Fugi! Cred că am scăpat de ei. Prăjiturică? Desigur, acum înțeleg. Voi, porumbeii, vreți să rămâneți singuri. Hai deodată. Oh, nu se poate. Hai la stânga. Ei, mă bucur că s-a rezolvat problema. Lola și Sherwood sunt din nou prieteni. Asta datorită planului meu genial.
Nu mai fac griji că se vor îndrăgosti. Nu te apropia de... Angelo? Angelo? Angelo e cel mai tare. Răspunde, rața adormită. Sunt vulturul gălăgios. Terminat. De ce sunt eu rață adormită? Vreau să fiu vulturul gălăgios. Rața adormită, pui în pericol misiunea. Terminat. Bine, bine. Care e misiunea? Terminat. Dăm sucul de portocale. Terminat. A sosit cea mai bestială lenjerie făcută vreodată. Boxerii blindați. Super! Boxerii blindați sunt făcuți din aluminiu și sunt mereu gata de acțiune. Au un lansator de rachete, un pistol cu apă și un filtru de fum. Wow, fantastic! E primul care deține o pereche de boxeri blindați. Veniți la marea lansare azi la magazinul Bubbles. Wow! De la ora 4. Super! Mi se pare un produs caragios. Nu cred că vreun părinte i-ar cumpăra copilului său așa ceva. În plus, oare nu irită pielea? Vom fi acolo cu siguranță. Va fi grozav! Boxerii blindați. E deja ora 3. Oh, mama nu ne va duce. Hai, cu bicicleta. Avem de parcurs 11 km într-o oră. Dacă pedalăm la viteza maximă, cu vânt potrivnic de 14 km pe oră, ajungem cu 17 minute și 30 de secunde mai târziu. Imposibil! Fără bicicletă. Avem nevoie de o mașină, deci avem nevoie de mama. Nu prea vreau să fac asta, dar se pare că trebuie să apelez la sacrificiul suprem. Va trebui să o conving că vreau să-mi cumpere niște haine. Să mergi la cumpărături cu mama ta? Vorbește aiurel, Angelo. Nimic nu poate fi mai rău decât asta. E unicul mijloc și e un plan imbatabil. Mamelor le place să cumpere haine pentru fiii lor. Ai dreptate. Probabilitatea ca o mamă să-și refuze fiul e de 0,0000001%. Mamă, ziceai să cumpărăm câte ceva pentru școală? Zău? Crezi că am putea merge să cumpărăm niște haine? Wow! Oh, Angelo, uită-te la hainele astea pentru băieți, mă. Wow! Începi să crești, Angelo? Păi, trebuie să merg să cumpăr loțiune după raz. Dar mă întorc la timp să mă duceți acasă. Nu vă faceți griji, am un plan. Faza 1. Îmi place orice alege mama. Oh, privește bluza asta, e adorabilă, nu-i așa? Da, wow, mamă, e roz cu galben. Te pricep la haine. Uite, o girafă, nu e adorabilă? Da! Ceilalți vor zice că e super. Detest girafele. Acum, faza... Vai, ce tânăr chipeș! Ar arăta excelent într-un costum. Oh, da! E un elev excepțional și ar trebui să se îmbrace ca atare. Atunci să te măsor! Bine, faza a doua va începe în curând. Aduc imediat câteva costume la modă să încerce. Wow! Mă întorc imediat. Cel verde e frumos. Wow, ăsta ar fi perfect pentru el. Asta am primit-o azi. O să-i placă și asta și asta. Rața adormită, sunt vulturul gălăgios, terminat. Unde ești? Încerc să-ți rețin un loc, dar să știi că nu e deloc ușor. Hai, mișcă sau te bat. Reține locul, Cher, ajung imediat, terminat. Oh, îmi place ăsta. Dacă aș avea un fiu, l-aș îmbrăca așa. E un stil potrivit. Vorbesc serios. Faza a doua, cabina de probă și apoi dulcea libertate. Îmi place. Va arăta adorabil în el. Pot să încerc astea acum? Arată atât de grozav. Mamă, mi-ai găsit ghete? Ghete? Nu știu ce să zic, dragule. Am nevoie de ghete. Sunt ultima modă. Foarte populare. Bine, poftim, Angelo. Cum merge treaba? Îți sunt bune hainele? Nu, nimic nu se potrivește. Cred că mi-ar trebui un număr mai mare la unele, iar la altele un număr mai mic. Și vreau toate să fie albastre.
Adu mai multe haine, mult mai multe. Bine, mă întorc imediat. Începe! Nu le mai pot ține piept! Lasă-mă! Angelo nu e încă aici. Ba da, e la toaletă. Oricum, nu vrei să stai aici. Cred că mi se face rău. Bravo, Sherwood. Vin acum. Bine ați venit la un eveniment de marcă din istorie. Lansarea oficială a boxerilor blindați. Dragul meu, știu că voi ai albastru, dar ce ai zice de turcoaz? Angelo? Ei, se pare că operațiunea a eșuat. Avem nevoie de personal suplimentar la raionul de copii. Niciodată să nu spui niciodată. Angelo? Angelo? Proprietarul mașinii cu numărul de înmatriculare MYK2ROX1 i-a anunțat că a lăsat e mașina mea. Mă întorc imediat, dragule. Amice! Doamnelor și domnilor, vă prezentăm boxerii blindați! Ca bonus, toți cei prezenți vor primi gratis o pereche de boxeri blindați! Da! Ce anunț ridicol! Farurile nu erau aprinse, e plină zi. M-am întors, scuze că am plecat. Ce-ai găsit? Porți boxeri blindați? Angelo! Angelo e cel mai tare. Ședința anuală de poze cu clasa. E o poză de care își vor aminti toți colegii. Trebuie să iasă bine. Se face foarte rapid. Ai grijă să fii pregătit. Uneori arătăm fericiți. Alteori suntem triști. Iar alteori arătăm de parcă tocmai am fi ieșit din mlaștină. Stați puțin, tocmai am strănutat. Trebuie să-mi mai faceți o poză. Regret, nu facem în dublu exemplar. Am 45 de minute să fac 100 de poze. Dar e vorba de poza de la școală. Eu nu pot, Nu se poate. Are dreptate. Poza aia e o autoeliminare din societate. Nu, nimeni nu s-a autoeliminat din societate cu un artist strălucit ca mine însumi, care e forțat să facă poze elevilor. Bine, nu uitați, trebuie să-mi faceți o altă poză. Îmi pare rău, următorul. Încă nu s-a terminat. Strănutul. Lapte vărsat, minunat. Așa. Ce tot faci? Mă folosesc de cameră pentru a pătrunde chiar în sufletul timpului. Eu nu văd decât gunoaie. Adevărul e îngropat aici. Și e foarte urât, murdar și sincer. Da, cum spuneți. Domnule Burst, trebuie să-mi mai faceți odată poza pentru albumul școlii. Regret, n-am timp de duble. Dar se pare că aveți o grămadă de timp să faceți poze cu gunoaiele. Aia e artă, asta ești tu. E o poză destul de interesantă. Poftim! Regret, trebuie să plec, puștilor. Nu-ți face griji. Strategia 1. Ștergem vechea poză și facem una nouă. Nimeni nu-și va da seama. O voi face chiar eu. Drumul e liber. S-o facem. Bine. Wow, ce lumină puternică. Ai idee ce trebuie să faci? Desigur. Burst, vine chiar acum.
Au. Avem nevoie de un plan mai bun. Cher, suntem aici. Hei, domnișoara Perla organizează expoziția de anul ăsta. Cred că da. Perfect. Strategia a doua. Pasul 1. O fac pe domnișoara Perla să mă lase să decid ce expunem. Crezi că o să te lase? Ce o să spună? Nu! Domnișoară Perla, știți că îmi place desenul și dacă tot e o expoziție a elevilor, nu ei ar trebui să decidă ce lucrări să expună? Bine, accept. Ai devenit custodele oficial al expoziției. Pasul 2. Voi abuza de autoritatea mea de custode și voi spune lui Burst că includ pozele în expoziție dacă îți mai face o poză. Dacă Burst nu vrea să participe la expoziție, nu va dori, dar eu îi spun că nu are voie. Poftim? Perfect! E degetul tău. Serios? Al meu nu e în niciun caz. Ai făcut o poză cu burta ta. Serios? Nu o fi o poză a capitalismului cu paranoia și lăcomia sa? E posibil și asta, dar mi-e teamă că nici una din lucrările tale nu a fost acceptată la expoziția de desene de anul acesta. Poftim? De parcă am expus vreodată la expoziția aia pentru țânci. Grozav, cu siguranță ai fost respins. Respins? Ce vrei să spui? Cine e custodele? Eu, poftim o carte de vizită. Decizi ce se va expune? Da. Îmi pare foarte rău, dar lucrările tale încă nu au ajuns acolo. Poftim? Hei, e greu să faci artă. Te sfătuiesc să o ții tot așa. Ia stai, vrei să spui că dacă aș prezenta pozele astea, nici una n-ar fi acceptată? Exact. Poftim? Dar pozele mele sunt geniale, trebuie să fie expuse, locul lor e acolo! Îmi place pasiunea ta, dar nu mi-aș face treaba prea bine dacă aș accepta orice vechitură. Vechitură? Ne vedem la deschidere. Poftim? Ce vrei să faci? Ar trebui să închei un târg cu el. Așteaptă puțin. 4, 3, 2, 1. Te rog, expune-mi lucrările, voi face orice-mi ceri. Bine, iată cum stă treaba. Fă-i încă o poză, găsește o lucrare bună, iar eu o voi include în expoziție. Batem palma? Aha, da, mulțumesc! Perfect! Nu înainte de a-mi vedea poza în expoziție. Angelo, noua mea poză e perfectă. M-ai salvat. Nu mai arăt ca o ciudată. Ce s-a întâmplat? Numărul de lucrări e complet. E târziu să includem și poza lui Burst. Trebuie să-i o înapoiez. Nu. Această poză va fi inclusă în expoziția de diseară. Nu mai pot da înapoi, Angelo. Nimeni nu poate vedea poza aia. Bine. Cum o să intrăm? Nu ți-a venit nicio idee? Nu. Dar ție, Sherwood. Frumos! Ai reușit! Da, te poți baza mereu pe Sherwood. Spune-ne, geniule, cum ai reușit de data asta? Ușa era descuiată. Un geniu pur. Cred că aici e atracția principală. S-a aranjat. Să sperăm că nu a ales poza cu burta. Prieteni, bine ați venit la expoziție! Wow, frumoasă expoziție! Fără multă tevatură vă prezint adevărata artă! E splendidă! Râd și plâng în același timp! Da, păi, mulțumesc! Eu, știam că o să dau lovitura. Oh, nu! Eu am intitulat-o Strănutul. Îmi dai un autograf? Autograful meu? Ești vedetă, puștioaico.